Încep. Ființă superioară a naturii, mereu cauți de alegurii, locuind în sânul naturii, dorești să trăiești mult mai bine, defrișând imense păduri, desecând mlaștini și lacuri, vânând frumuseți de făpturi. Tu te întrebi ce e ziua de mâine, planeta Pământ ce devine? Când natura e modificată, când planeta e afectată, geografia e orientată, echilibrul să-l mențină între om și mediul înconjurător, protejat pe viitor. E diviza mea, a ta. E diviza tuturor, ce-și doresc un viitor. Trăiesc, e natura. Pragul pe care pășesc e pământul. Plaiul pe care îl iubesc E Moldova! La Ștefănești și apa arde, din cauza că are surplus de sul. Răuri, te iubesc, dar pe malul tău trăiesc. Duc în suflet o povară, nu pot să mă scald la vară. Cum făcea bunica mea, când era, ea mititea. Răutul curge la vale printre stâncile de nisip, calcare ale satului meu natal, Ștefănești. Dar își adună apele de lângă izvoarele, de lângă rediul mare. Vară grea în spate, plin de deșeuri, curge încet spre tatăl său, bătrân și drag. Râul Ape râurilor este la fel de înalt ca și în anii precedenți, la elementele biologice. Depășiri compuși cuprului. Poluare cu produse Mă închin ție, câmpie, cu trie de ciocârlie, și ție izvorurile, și ție dorurile, și ție fântână cu apă lină, și ție, mândrurile plai. stat răutul la sfat cu frații săi mai mici, afluenții de stânga, Camenca, Pogâlnea, Saloga, cu Bolta Dobrușa, Draghinici, și cei din dreapta. Tolăneț, Ciulucul Mare, Ciulucul Mic. Cât de mult am vrea, nu putem dovedi omului cât de importantă este apa râurilor mici și a celor În timp global acționăm.